Salut, eu sunt Andrei și mă joc Free Fire. Ia să vă arăt contul meu. Am 50 level, am like-uri o sumă și o să jucăm cu un prieten. Zi salut! Salut! Acum o să îl invit pe Andrei și o să jucăm împreună. Te invit eu, lasă. Te-am invitat deja. Așa, a acceptat. El e Mario. Salut! Și eu emoții. Da, câine are, eu n-am niciunul la level mare. Da. Hai să dăm un meci de rang. O să dăm. Haide să dăm un rang. Haide să dăm un rang. Andrei, dă start. De la 2. Păi, aoleu, doamne. Noi suntem niște jucători foarte pro player. Da. Deschide-mă o cutie, că ai bani. Hai, stați să se deschide o cutie. Ia, deschide el o cutie. Să vedem ce pică. Și... Wow! I-a picat! Mie cu un tricou cu cocos. Da, un tricou cu cocos. Ăsta e... Da, uitați hainele mele, le am o sumă. Uite, uite aici, uite căști. Uite, cât una, uite haine aici. Am o sumă, ia. Ne mă bagă? Oprim o sără filmarea până ne bagă. Da. Haideți că ne-am băgat și pe noi. Wow, haideți să dăm cu... Bă, Ia, ce iau? Iau ceva, și 20 de bănuți. Un diamant! Tai noroc, eu n-am niciodată noroc. Dacă dați Dar mi-a dat un prieten rar. Gata. Pe am o sumă de skin-uri pe arme, vă arăt după. Arată el skin-urile să flexești. Și eu am skin-uri pe arme. N-ai tu ca mine. Tu ai level 50, Andrei. Faci 51. Wow. Tu ai level 9 și ai și tu o sumă. Fiica mea o cheamă Sam. A mea Dani. Pe ursul meu îl cheamă Sam. Ursul și al meu. Eu am tot. De am skin pe el, tu n-ai. Nu am făcut așa. Eu de unde pot să rău. Prin Paraschiva. Și noi suntem în China. Dacă nu facem buia, ne lăsăm de YouTube. Ne lăsăm de YouTube, da. Ne aruncăm pe insulița asta. Hai să facem și noi 20 de like-uri, dacă nu ne lăsăm și de YouTube, dacă nu dați și voi 20. Nu 20, nu, lasă. Hai măcar 10. 10 like-uri, dacă nu Andrei se va arunca de pe bloc. Andrei? Da. De la etajul 20. Să mai duce cineva acolo, nu merge nimeni. Nu ne frică, mie nu mi-e frică, eu mă duc pe ei. Eu nu mor, eu sunt profesionist, eu sunt pro player, haide. Uite de sătă. Profesionist. Da. Eu mă duc la să lutesc casa mare. Eu nu lutez deloc fix pe ei, mă duc ca... cu pumni. Uite, bat cu tică. Andrei să sinucide. Nu e pe scurt. Eu sunt profesionist. Da, uite, o gaură. Aole, aici au intrat rozătoarele. Da, să-i umed. USP-ul, e rău. Wow. USP, bună. Andrei, oprește-te, mă, că faci și... Scop de 4, este. Uite Mario, scop de 4. Wow, are scop de 4. Am noroc. Ma, păritoarea, e rup. Gata, îi bat pe noi. Numele meu, aca. Numele meu e Andrei, numele meu e Mario, numele lui e Andrei și noi suntem jucători de FF. Uite, tigare. Noi suntem profesioniști, n-am pierdut niciodată, buia mereu, dar acum dacă pierdem... Da, nu suntem în apele noastre. Da, acum nu că am joc eu bine, că nu m-am jucat decât de 2 săptămâni, noi doi. De 2 ore, vreau să spun. De 2 săptămâni, eu nu am jucat de 2 săptămâni. Da, 2 săptămâni. Uite, mamă. Te rupt. Te-a rupt. Haideți, spuneți pa lui Mario. Pa, copii. Dar mie nu spuneți. Că eu mor al doilea. Unde e botul? Unde sunt boții? Nu știu, dar mi-e frică de ei. Unul la mine. Mă sparge. Mă luă. O luai? Bă, dar fii real tu. Andrei, vină! Andrei, salvează-mă, am 12. Îmi dau așa niște mei, dacă îl bat și pe ăla sunt pro player. Morți amândoi, ați văzut? Jucător profesionist. Stați puțin. După ce că lăsa eu nouă pe ăla. Dar nu l-ai lăsat, că i-am dat mult. Mamă, ce viață am și eu. Îmi iau avem ce spuneți? Să-mi iau avem că-i rup. Ia, tu unde ești? Hai, Mario, te răzbunare, dar stai-mi dai și niște țigări. Aoleu, ce aveai tu acá? Da. Am scop de 4, dar vreau și eu să dau Mario asta mai încolo. Mario, ce? Asta. Gata. Dar n-am să loc să-mi iau niște
din astea. Ai bine, din păcate. Să-i să arunc niște... Eu opri filmarea. De ce? Păi dacă mă omor ăia. O să pornesc după. Eu mă duc mai iară la copii skin. Da, Nu ieși, mă, nu ieși. hai că nu. O să facem o dublă 2 în care Andrei stai cu mine dacă nu mă supăr. Da. Uitați că eu nu opresc filmarea. Păi tu nu muriși, că pe mine a sărit rădoi. Întrebare. Dar și eu muri pe amândoi. Păi bă, pe unul lăsai o low și pe unul omorăși tu. Că tu ai văzut spărăitoare. Și tu ai văzut și Acaudă mai încet. Da, că e mai bun. Acaudă mai încet. Dar lăsai low, cred că în 30 HP le lăsai. Da. Ce spuneți? Meciul ăsta e buiah? Sar? Nu e. Hai cum. Da. Am și unglu. M-am arăt unglu. Ia sigur. Nu vreau. Că tigaia te ajută. Știi? Te ajută când trage playerul. Îl pui așa și îți dă în tigaia. Da, mi se pare că nu prea mă lovir atunci. Te nimeresc în tigaia. Uite aici, în tigaia aia. Să o pui la fund. După aia nu mai face o oprire. Nu că mă duc pe ei. Gata. Mă duc un pic. Că vine zona. Dar sunt pro player. Nu plec. Nu te duc un pic. Mai bine du-te în clock tower sau la factory. Nu puteți scopul de 4, bă! Bă, aruncați scopul de 4. Băieți, aruncați scopul de 4. Dă scop. Scop terman. Bun. Ala, scop termanul e mai bun. E mai bun, da. Te dă mai bine. Hai, gata. Meciul ăsta e buiah. Scrie pe mine buiah. Vedeți? Uite aici. Scrie aici buiah. Vedeți? Chiar nu vede. Pe capul meu scrie buiah. Hai, direct pe... Am și un glu. Hai, mult. Nu l-a prin apă. Dau un chat. Helme, că muri. Da. Că nu pot. Dacă pot. El muri, știți? Bă, dar ce mă luară ăia doi, dacă nu erau doi... Îi bătim amândoi, ăla full HP, dă doi ca lumea. De-o rujulii pe ăla. Nu, până la unul rupsa și tu unul, lăsai o low. Să vezi că am damage, o sumă. Să vă și fata. O să facem o dublă 2 pentru mine, din păcate. Da, teritorial, că eu nu mor, eu sunt pro player. Nu, măcar de-i bun. Măcar. Uite, eu sunt Diamond, el e Platină 2, Pac Diamond 1, 2. Andrei, dreapta. Dreapta. Unde? Bă, nu fi pufi, că te umpli. Glu. Am vestă 4. Să-mi Bască 3. Eu n-am avut să-i nimic, știi? Mă mir că nu trăi. Intră ăia cu puritoarele pe mine, eu cu acau, eu n-am avut nimic, ei având de toate, eu... Să-i omor, cum i-a murit eu. Da, păi bă, tu am avut să-și puritoare. Păi și ea, bă. Ei erau concentrați pe sufletul meu. Ne ducem un pic la bătaie, nu mai stăm. Uite-mă în clock tower. Păi sunt. Uite-mă în el. Eu nu campez, eu nu sunt camp. Eu la clock tower am dat un buia. Eu nu dau. Am dat o grenadă pe geam. Dacă dăm buia, să facem 20 de like-uri. Du-te motor. Da, nu-mi place. E bun. Nu. Deci merg. Nu știi când sări motorul pe ăla? Da. Jucărăm un meci și ne sări motorul pe un copil. Da, și l-am murit exact. Mama, dangerul. Mă duc la drop. Mă bucur eu drop. Ar fi aici 21 de camper. Bă, dacă sunt 13 cont. Ia ce aici. O, avem bun. Pritoare. Bă, e pritoare, dar n-are cum să fie în drop pritoare. N-are cum. Nu, cred că a fost cineva la drop. Păi n-are cum să fie în drop pritoare. Nu știu când. Cred că a fost cineva. Acum să-mi dea unul cap așa frumos. Unul muri cu headshot. Da. Eu poate le dau. Da, bă, abia merge șaful. Haide. Mi se procală. Și aici. Aici. Du-te jos din mașină și ia pe reitor. Lasă-mă. Du-te în casa aia și dă-le cu acau. Aici. Nu, mi se procală. Cine preitoare? Deci bazat sunt. Păi da, eu nu am nimic și iau de toate. Parafal. Dacă găsesc o plasmă, dau buia. Tu și plasma. Eu joc bine cu plasmă. Eu joc bine cu M16. Să campez drop-ul.
Du-te în casa aia. Nu facem așa, că pe unii deranjează. Da, mă, da. Pe mine. Fugi în casa aia din partea stângă, cum ar veni. Asta. În spatele caracterului, știi? Acolo e campez. Băi, sunt de câte În asta, în asta, Bă, da. în asta. Băi, vezi acolo un cadou sau cum se numește. Nu e cadou. Eu așa zic. Uite, ce e acolo? Ce? Kill. Opa. Ce? Eu. Mi se pare că l-a văzut sus. Și mie. Îl lăsa așa cau? Da. Ia zi pe Să-mi iau acaut ce zici? Nu, fugi pe el. Să-mi iau acaut ce zici? Nu, ar fi mai bun decât ăla. Ăsta dă 80, ăla dă 40. Da, dar că o tragi mai repede. Da, hai. Da, ai prăitoarea care se tragă repede. Nu mă las așa. Una de depărtare și una de apropiere. Câți mai sunt în viață? 11? Ai fac 10, nu vezi? Da. Fără mine. 11 cu tine. Eu mor. Andrei Vârcolac a dus cu gol. Hai, rupem? Bine, pui pauză la videoclip până vine aia. Da, mă. Când sunt în acțiune... Hai, pun pauză la videoclipa. 2. Mama, tu n-am văzut gloanțe? Vezi cum e unul! Pune și pe filmarea. Da, am pornit filmarea, sunt în acțiune, sunt 4 pe mine, 2 pe mine. Opri filmarea, o supăr. Da, când opri filmarea, direct player pe mine. Sunt bazat. E de la cap. Eu, dar l-ai văzut? Da. Să fug, ce ziceți? Fug? Nu. Nu, fug. Nu, măi. Îl campez. Uite, trag. E de la spate, e de la spate. Eu nu îl campez. Că nu mai am niciun glu, să mor. De ce ți le consumi așa? Păi le consumai până Ăla să... nu trăgea în tine, puteai să-i dai cu ăsta. Uite, Uite bec de 2. am. Da, 5. Bun. Da, unde e? Nu, că sunt acolo. Îl vedeți? Nu. Nu suntem live. Știu. Ia uite-l. Scoate ăla. Ia uite, scopul. Nu. Unul e slab. Știu. Cred că vreau să te ia de sus. Nu vrea. Ia uite-l sus, e Uite-l sus. sus la geam. Ia uite, pe amândoi. Dar nu sunt amândoi. Ba da, îi văzut eu trecut la amândoi. A, da. Nu că e campez. Ai văzut? E jos. Acolo. Unul e sus, unul e jos. Ia uite-l. Uite-l după mașină, uite-l. Ia mașina. Nu o lua. Să dă-i cap. De Andrei, ia uite. Mamă, ce eu de Andrei. Ia uite ce eu de Andrei. Unde este Oland? E în casă sus. Mai bine du-te cu el pe bărăitoare. Nu, ce fac? Vezi că vine zona. Stau așa. Păi cred că... Ia uite-l, văzui, bă! Îl lăsa și în 900 de știu. 900 de Nu, îl lăsa și în 900 de Bă, sunt 2! Ia uite, 3! Nu, n-am șanse. Unul cu mașina. Ce ai? Mamă, cu monster track. Mai sunt 7 în viață. Uite, moară ăla. Sunt mort. Uite-te tu stânga și în dreapta, poți? Nu mă las. Mai sunt 6 în viață, Andrei, e bine. E bine. Ia uite-l. Ai silence. Uite, valcin, mă, bă. Ia uite, bă, ce eu are cască să... Mă duc în casă. Ba nu, fug în zonă. Vine? Nu, zona, bă. Vine. Vine în spate. Uite-te în spate. Ia uite-l! În casă! Părăitar, scoate pe... Mamă, Doamne. Sunt panicat. Panicat? Panicat. Română. Fugim. Facem buiac. Andrei, eu spus nu e bine un pic. Andrei, hai un pic. Hai un pic. Sunt 40 de playeri. Bă, du-ți într-o casă. Oricum să mor. Stai după un copac, că vine ăla cu mașina. Nu vine fug. Fugi, mitică! Cred că pică zona pe factory, bă, puteai să păstrezi glue-uri. Bă, da, bă, mă duc. Ia uite-l jos. E jos? Uite, Ia uite-l. uite-l cu mașina. E ăla cu mașina? Da, e, îl văzui. Uite copia acolo. Plecă. Nu, că mă duc la factorii, dar nu pot să mă sus. Merg glue. Nu, mă duc într-o casă. Să suni pe factorii? Da. Ma, dacă aveam glurile Mamă, alea. dacă avea glue-urile rupea. Începe factorii direct să mă mama, aoleu, să mă... Mamă, e danger-ul. Era să păstreze. Uite ce de ăla are armură bună. Nu văd ce de Andrei din aer. Mai sunt doar 5 oameni în viață. Andrei, tu cred că dai buia. Ia. Ma, sunt doi. Mamă. Dacă până acum
Bozor, ați fără 2. O de 2 ca lumea lui Roland. V-a plăcut cum am jucat? Da. Trebuie să pornești cu tu filmarea. Așa, după terminalul meciului în care am pierdut, m-a crescut cu 27. Câte kilograme ai? Uite. 4. Uite, îl lăsai în 36 HP. Câte? 107. Îl lăsai în 36 HP pe ăla. Am să noroc. Știi să mai invit un băiat tău? Nu mai, că E la prieten. nu, că ne jură aia picia. Hai să mai dăm un meci, dubla 2. Hai, Andrei. Hai. Asta e un meci, că lasă-mă pe mine să mă arunc, că știu eu. Andrei, nu mai bea băi de sticla aia, te rog eu. Asta e. Pornești filmarea. Filmarea. Da. Dă-te ăsta meciul ăla pe locul 5-5. Bă, dar îl văzut ăia, că putea să bă aproape. Puteam să omor pe ea. De 2 care nu. Îmi dă cineva. Mi-a dat un update de rare. Nu mă, dar ce skin are fata asta? Care e? E băiat. E fată, o aveam. E multă. Ce frumoasă. Îi dau și eu, mamă, ce dau. Hai mă, domnule, dau și mie. Deci fie. Mama, a fost Ronaldo. Da. Voi aveți Ronaldo. Ia. Mario are. Apropo, abonați-vă și la canalul lui, se numește Andrei 101, că uitați acolo la canale, că nu găsiți. Și eu mă numesc Mario 101, sigur nu ne-am copiat numerele. Căutați acolo la canale, că nu mă găsiți, că vă Da. normal. Căutați-mă. Eu sunt în... Eu am pornită filmarea, tu? Eu am de 14 minute. Tu? E de 7. Bă, 17. 17? Da. Dă-o așa, știi, ca să vezi mai bine. Bine. Da, uite, așa ai Bag într-un Așa colț. faci. Lasă acolo. Uite, gata aici. Gata, acolo. Uite, nu mă duce. Nu, Da, aici e perfect. nu, Nu fie frică! Andrei, știi că muri. Eu, uite, acolo sunt. Știi ce? Tu poți să dai în față. Eu știu ce. Dacă mor, nu-i din vina mea. Eu știu să. Da, mă dui. Eu, dacă lui... Dacă nu eram atunci cu Vezi tine... că e acolo la tine. Știu. Și așa de să-ți dau un hedge. Cu polarul. Da, un polar. Cu bulanul. Oaie verde și un boschet, am dat hedge prin perete. N-a fost hec, a fost bulan și mi-a dat admin un ban. Wow! Lui Mario a Andrei, dat cu cine te bani. bați, mă? Foaie verde și boschete. SKS? E, luat eu am plec la mine. Am luat SKS. Și Mamă, cu dă-l mie. două- Dă-l mie că va boia când dai. Trage după mine. Da. Cu SKS-ul. Unde e pe munte sus? Vino repede, hai. Da, mă, dar unde e SKS-ul? Nu. Bine, îți dau. Da, mă, dacă mă nici nu prea. Andrei? Dai, sigur? Da. Hai că vin. Dar stai să lutesc eu. Casa asta. O auge. Nu, că n-am șansă. Dacă nu fugi, cine te să ne? Ești mort. N-am ce să facem. Andrei, Da, vină la mine! n-am cum, că n-am Nu putere. poți, n-ai putere rahat. Hai că vin eu. Fugi, că eu dau eu, fugi. Unde? Ce? Unde? E în căsuță acolo. Mamă, mi-o Ești dea. mort. Fugi! Ascunde-te într-o casă, că vin. Ce casă visez? Că spun glu în față. Unde? Uite, vine. I-am dat mult, băieți, i-am dat. E din vina mea. Că tu fugi prin China, eu stau. Sunt doi? Nu, dar nu e capul de râs. V-a plăcut? Mă, ce capul de În gură. Ia, naiba. Dă-i două bec. Nu, da, mă, ce-ai, mă, ești nebună cap! Bă, dacă mă moară așa în continuu. Dacă nu-i din vina mea! Hai, bă, să stăm împreună. Stă, că tu fugi prin China! Eu l-omoră, eu vă zic ce capuri de din mei capuri. Dă-i cap. Na, e așa, are. E ba, mă, te cu șoară. Pe 27. Am unul. Două, bă. Unul am. Unul aici. Da, da. Ăsta nu-i bun. E prost. Nu-l băgați. Da, mă, da. Du-te în pic și stai acolo.
Da, mă, dați eu mor, facem buia, poate. Da, mi s-a rămas odată. Și e făcut, aproape, aproape. Ce căsici a dat pe cel bun. Scop de pală, pe cel bun. Fă, digă. I-a zis să digă în jocul ăsta. Wow! Wow! Nu. Am skin, băieți, Dacă se uită și pe la episod. Păi și ce să fie să se aude și... Băieți! Guys, vino mai încoa, băi. Stați puțin. Două leci. Iau-te-l. Eu nu pot să fac nimic. Gata, acum. Unde sunt? Unde? 26, nu știu. Nu mă. Hai să stăm așa întinși, că așa nu pot. Păi stai așa, știi? Stai aici. Dar stai aproape de mine, că nu ne auzim. Gata. Hai, rupă. Rup. Ai bag de 3? Da. Bă, da, ce mă luat handicapat. Foaie verde și moschete. Am dat headshot în teren. Am dat headshot, eu. Că eu dă din lor în make-up. Am să-i hack. Da. Am ușa de ascaz. Da, dar nu-i bun. Pe primul bun. Nu stau camp, eu nu sunt camper. Mă duc să stau la camp un pic. După asta tu o zără. Nu, țără. Pe factorii să mă sui, dar nu. Ia, o veni zona pe factory. Nu vine. Nu, pe Ponciu. Vine pe Pochinoc. Nu, nu știu ce Pochinoc. Eu de vestă, bă. A, da. Avea, era de 1. Eu am de 3. Ba, da, de 3. Eu am de 3. Ba, de Eu am acum, n-am chef. acum nu treabă. Puteți să faceți așa, fiat. Eu stai Ce că... vrei să faci? Te faci de râs? Andrei, nu te mai facem de râs. Da, nu puteți. E o șmecherie care puteți să faceți o șmecherie, dar nu Vreți, dar nu puteți. puteți. Da, nu puteți. Mersi, nu știu. Eu uite la Andrei, ce faci? Mersi, nu știu. Poate dăm un 19, nu vezi bine? 17. 15. Bă, dar să moară ca animalele, mă, ca vitele ele. Bă, eu după aia dau un sol. Păi, Eu mor prea mult. băi, da, cine te-a Eu șterg filmarea și o fac de la început. Hai, mă, nu! Nu, că e fain. Voi muri de 2. Dacă nu vrei. Sunt 15 oameni în viață. Uite-te pe mine. Dă-i mă și tu un buia, hai. Dacă ai curaj, nu e mă nimeni. Dă-i un buia dacă ai curaj. Da, tu îl dai? Tu îl dai? Nu dau acolo. Hai că da. O să-l dau, ia uite-l în stânga. Unde playerul? Nu e nicăieri. Mencino. Ce să faci? Planțe. Shotgun. Ai Glor. blue-uri să te urci? Da, dar nu știu dacă sunt de zona aici. Ne uităm. Ne uităm după loc. Stai acolo. Uite ce BMW, mă. Asta e Mercedes. Porsche. Porsche Panarena, mă. Achilena. Doamne, ajută cu asta să mă trească. Da, mă, da. Luptau și atent ce sar aici. Și... Să m-am dus. Astăzi am făcut 70 de accidente. Eu nu murit niciodată. Ia uite-l, ia uite-l. Andrei, ia fiți atent cu moare. S-a dus. Pune bă din Salut. Salut băieți, m-am dus și eu o țără așa. poate să Sunt doi. Mă luat și în spate, că era la albăteau. pe locul 16. Hai că dau și un solo, că îmi pierd mult. Hai mă, Dacă... dacă... dau un duo și atât. Dar lasă-mă să fac chiar intro-ul, că trebuie să-i video. Mamă, mă, cred că 7. 10. O steluță. Un kilo fac eu măcar. Mamă. Așa, bă, oprește filmarea asta. Pune pe pauză. Stați puțin, că opresc mălea. Gata, astăzi am... Hai, bag. Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Mario și astăzi o să ne jucăm Free Fire. Nu uitați să dați un like, un subscribe, bla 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 bla. De crezi că drag.
Aici sunt cu prietenul meu, Andrei. Mai postăm videoclip cu el. Ăsta e contul meu. Am level 18, 43 de like-uri. Platina 2. Să vă arăt skin-urile mele. Da, Ăsta pe 400 este, ăsta 2. Ăsta. Ăsta nu am, astea, asta că Dă-i ready, hai. știu să se ară la oameni skin-urile. Ăsta e... Ăsta scară. Ăsta țigaie, pasta. Nu am, pe grenada mașină. Și asta. Dați ready tot. Stai bă, o să deschid și eu 2 cutii. Nu explică nimic. O deschide și tu, ca și tu. Tu mâna deschid atât. Ia, hai să vedem. Să vedem. Și ne va pica un. Aha. Oricum avea un skin. Așa, haideți să ne dăm și noi un match. Jocul e despre... E un battle real în care trebuie să te bați. Tu știi, Parcă nu mai s-a jucat. Oamenii parcă nu mai s-a jucat. Bă, de unde? Numai tu te-ai jucat. Bă, Tu o să joacă. nu se joacă. Gabriele, știi de cine vorbesc de Gabriele? Îmi pare rău că te insultă copilul ăsta. El nu joacă. Alexandra, îmi pare rău. E nabletă și ea. Mihaela. Nabletă. Mihaela. Nabletă. Nu joacă. Așa, haideți să jucăm. Haide, o să dăm... Mamă, ce de aur e, ce de aur. 0 bani. Uite, de tu, poți să ai schimb. Mamă, ia unul lângă noi. Ceva? 50 bunți. Bă, dar nu De data asta o să dau un bun. Na, dacă mor tu să te uiți pe mine, spectezi, nu-i așa? Nu, că eu nu mor. Nu, cum zici atunci mereu. Nu, eu acum am început videoclip. Da, mai am să jur. Am să întâmplă mie cu violență împotriva copiilor. Da, mă. Nu, mă, nu m-a postat niciunul, mă. Nu am postat. A postat Halante. Cum se numește? Șobolan. Pix se numește. Se numește fix. Clock Tower. Clock Tower. Clock Tower. Eu. Să nu mor primul. Că e unul la mine. Uite la mine. Uite la mine. Uite la mine. Uite. Lua și armă, trage din aer în mine. Uite, uite-l. Uite botul. Dați-mă din gura aia. Lută și o casă. S-a dus în hangar. Eu am o idee mai bună. Să murim. Ok, că la mine sunt 2. Ok. Nu, da. Eu îmi fac strategia. Mă duc în casă micuță și după aia lutez mare. Da, și campezi. Eu uite, în 4. Ești campător. Campător. Eu sunt mort. E player lângă mine. Andrei, oprește-te că te faci de râs. Unde cu tigaia în cap? Băieți, uite-l acolo. Dacă se uită, bă, și fetele. Băieții acolo. Fete, sunt acolo. Ăsta e rasist. Fete sunt acolo, fete sunt acolo. Ăsta e rasist, rău. Da. Să avem un tine, un tine. Dacă văd un player, e robotul. Oprește-te, bă, nu-i vorbi de violență, că îți dau... Da. Dau și... Pe al meu. Pe al tu. Eu ajunsei în Cotatu. E bun locul ăsta? Nu, e prost. Ca tine? Ce să fie bun? Cum să nu fie bun? Eu te... O, scar. Uite acolo. Îmi dai mie? Dau cu scarul? Până vin la tine. EP5. Da, și sunt 70 de playeri. E campez. Bă, player. Andrei, vorbește și tu mai puțin. Hai să ne relaxăm. Da. Hai. Și să taci. Dacă mă omoară. Vorbim încet. Noi suntem... Suntem tăcuți. Bine ați venit la ăla cu Brad Pitt. Eu sunt Brad Pitt și m-am apucat de un Rick. Dacă ești de soția voastră, apucați-vă de un Rick. Eu m-am despărțit de soția... E pe la mine. E la mine unul. Sunt 2. Bă! Tu nu vii. Băi, eu sunt plecat. Păi hai că ajungi.
Uite, sunt fără doi, unul pe acum. Dacă mă despărțesc de soția, eu m-am despărțit de soția mea, Angelina Jolina. Și mișto. Eu am învățat să fac am ales ori să beau, ori să fac oale. Am ales să fac oale. Fac o alegere bună. L-am învățat și pe Leonardo DiCaprio să facă oale, dar Leonardo DiCaprio e un bețiv. Mă sperie de putere. Dar Leonardo DiCaprio e un bețiv și mă trage și pe mine în jos. O scot de patru. Cred că mi-au begul de unul. Da, mă, da. Eu n-am niciun. Nu știu nici era beg. Wow, uite katana, o să iau. Bine, să-mi pun mai rost aici. Tu ce faci cu katana, că nu mori pe care. Bă, dar eu cu katana dau headshot. Eu și headshot-urile. Vine unul cu shotgun-ul și tu cu katana pe el. Ui, rip. Facem un training după aceea. Da. Să te bat, o țără. N-am, că te văd 7-0. Poți să cumperi tu un rum. Nu, da. Apoi, cu 10 trebuie. 12. Face buia. Pune-și-mi dacă ai văzut. Nu văd. Nu, așa, deschizi și tu cheia. De unde mă duc un pic? Dar 200 viață, am 220. Eu mai iau caracter. Ia-l pe ăla. Nu iau. Că a făcut upgrade ăsta. 22. Eu sunt pe standoff, de ce 22? Eu sunt pe standoff, mă. Bine ați venit la standoff, eu sunt standoff și azi m-am apucat de standoff. Dacă vă despărțiți de P90, apucați-vă de AK. Tu ce arme ai? Woodpecker, cuțit, katana și cu M14. E M16. Charm. Nu mai aveți. Woodpecker. Da. Cuțit. Katana. Și M14. M16. M12. Oricum nu faci băiatul. Eu. Muri. Muri. Ajutați-mă, copii. Toți copiii. Help me, mama. Ia plazma, e bună. Ia famasă. Ia plazma, e cea mai bună armă. Zici să-mi iau plasma? E bună, luă de asta. Dă în cap 199. Bă, dar eu mor. Nu am HP. Da, mă, Bă, da. dar mi trebuie med. Câte ai? 0. Da, ia. Are 7, ai o țigară, dă. Nu e bun. Dai. Ei, hai că medkit. Și cum am? Ia magul. Nu vezi player-ul, eu îl văzut de acum. Știi ce la player? Nu. L-am făcut la rom 7-0. Nu stau aici. Timp. Vrei să te bag undeva care campezi? Aceea? Ia de undeva. De unde? Lasă-mă. Pune... Du-te aici. Du-te. Ia-o pe partea lângă. Pe acolo. Aici și aruncă-te în partea aia. Aruncă-te în partea acolo. Bagă-te acolo în colț. Și să-i ciuci. Gata. Nu, că mă văd așa. Nu te văd. N-are cum să te văd. Nu, n-are cum. N-are ursul, cum. distreț. Nu ți-l vede, că e cu tine. Ia oprește-l. Opri ursul. Bă, dar mă văd. Nu te văd! Ce headshot îi dă? Nu, da, știu. Dar trebuie să te ridici. Uite, e lângă tine. E lângă tine, omoară-l. Mi-e frică. Bă, lasă-ne plasmă, că ăla e din depărtare. Ridică-te, trage-o să te aude. Oricum e. Dacă eram, mă ducea Dar pe de ce m-a fel. pus aici? Păi să Eu mă nu mor. mai ies nicio. Ai cineva un cotet? Ești mor. Iată-l. Omoară. Propui să ținta vine 4. Păi, dacă vrei să știi, e 6. Da. Nu, nici nu ne merece, nu moram până acum. Da, mă, tu poți să-și waypoint-ul ăla. Nu? Tu, de ce minți? Eu pot să altcineva, cred. Tu îl pus acesta, nu te trebuie harta.
Nu știu văzut. Profesionist. Am mare aici, Plus 3. Plus 2. 54 de mega.